Pe baza solicitării Direcției Sănătate Publică și în consultare cu șefa UPU, Cristina Vecerdi, am decis ca să propun Consiliul Local în prima ședință de luna septembrie înființarea în municipiul Brașov, în toate cartierele, de centre medicale de permanență, care să fie amenajate de către primărie, medicii de familie să aibă posibilitatea să funcționeze în aceste incinte, sau alte activități medicale să fie de primă necesitate să fie gestionate acolo, în așa fel încât cetățenii din cartierele respective să poată să aibă un prim contact acolo și să degrevăm unitatea de primiri urgențe sau activități spitalicești care astăzi sunt într-o situație complicată, respectiv punctele termice din toate cartierele Brașovului, care sunt nefuncționale astăzi și care nu mai sunt în procesul tehnologic, vor fi amenajate și vor fi direcționate ca și activitate și folosință pentru aceste necesități. Răspundem în acest fel și nevoilor cetățenilor, persoane în vârstă, familii sau copii din cartiere, dar și venim în sprijinul spitalului și a unității de primiri urgențe pentru a degreva activitatea de acolo și a medicilor de asemenea să-i sprijinim și să le punem la dispoziție aceste infrastructuri. Discutăm aici de cartierul Răcădău, avem punct termic, de exemplu, pe jepilor care este posibil să fie amenajat, pe Hărmanului, de exemplu, pentru zona Victoriei Grivițe, pentru Bartolomeu, pentru Kreiter, pentru Astra. Toate cartierele vor fi asigurate cu aceste infrastructuri care vor fi puse la dispoziție și amenajate de către Primăria Municipiului Brașov, pe același principiu pe care l-am aplicat cu Crucea Roșie, unde la fel am procedat acum câteva luni de zile. Înființarea centrelor de permanență este un lucru extrem de important pentru sănătatea brașoveană. Vedem cu toții ce se întâmplă în acest moment din punct de vedere al acestei pandemii. Avem anumite restricții în toate unitățile medicale, s-au creat fluxuri. De cele mai multe ori, cetățenii județului și ai municipiului Brașov într-o stare de simptomatologie vin cu tot felul de afecțiuni sau cu pentru a fi evaluați în aceste unități medicale și întâmpinăm foarte mari dificultăți. Am stat de vorbă cu personalul medical din județul Brașov, cu Direcția de Sănătate Publică, iar această inițiativă pe care o are Primăria Municipiului Brașov este o inițiativă care trebuie să prindă contur în perioada următoare, fiindcă în felul acesta nu mai punem cetățenii pe drumuri, nu mai creăm aglomerări în cabinetele din cadrul Spitalului Județean. În felul acesta, cred că putem să găsim soluții în așa fel încât cetățenii să poată să fie consultați în toate aceste centre pe care Primăria Brașov le-a identificat și în felul acesta putem să spunem că vom veni în sprijinul sănătății brașovene. Unul din proiectele importante în care m-am implicat pentru sănătatea brașoveană este înființarea centrelor de asistență medicală primară. Cu toții știm că la ora actuală asistența medicală primară se desfășoară în cabinete individuale care au o durată de funcționare undeva la 5-6 ore, creând astfel scăderea accesibilității persoanelor care au nevoie de asistență medicală primară. Ca atare, Direcția de Sănătate Publică și Primăria Brașov dezvoltă un proiect legat de înființarea unor centre de asistență medicală primară care au ca scop creșterea accesibilității la serviciile de sănătate. În primul rând, aceste centre de asistență medicală primară vor fi împărțite în cartierele brașovene. Cum spuneam, va crește mult accesibilitatea pentru că durata lor de funcționare va fi undeva până la 12 ore, iar în timpul weekendului se poate face permanență. De asemenea, aceste centre medicale se pot întrepătrunde cu alte activități medicale, cum ar fi sănătatea gravidei, dieteticieni, kinetoterapeuți, iar managementul acestor centre va fi mult mai ușor de realizat, pentru că toate lucrurile și resursele vor fi la comun. Legat de unitatea de primiri urgențe, evident, în această situație cu centre de asistență medicală primară deschise timp de 12 ore, adresabilitatea pacienților cu urgențe minore, care pot fi rezolvate la medicul de familie, dar care nu găseau acest serviciu, după masă, după orele de program, după orele de servici, va fi decongestionat activitatea în unitățile de primiri urgențe, lăsând astfel timp medicilor specialiști de medicină de urgență să dedice resurse și timp mai valoros urgențelor majore.